Trecem la un subiect destul de controversat și anume nebulizatorul și dexametazona. Majoritatea mămicilor folosesc nebulizatorul și la o simplă răceală, nebulizatorul devenind unul din instrumentele nelipsite din casă atunci când avem un copil. Ce părere aveți despre acest subiect și mai ales despre dexametazona? Nebulizatorul poate fi util în momentul în care se folosește cu ser fiziologic sau cu o soluție salină hipertonă, deci ușor mai sărată decât serul fiziologic, pentru că ajută la fluidificarea secrețiilor și pur și simplu să-l ajutăm pe cel mic să elimine mai ușor secrețiile. Dar același lucru îl putem face și cu banalul ser fiziologic sau cu apa de mare izotonă, deci la fel de concentrată ca și serul fiziologic, pe care îl administrăm strict intranazal, folosind ulterior batista bebelușului sau diverse aspiratoare există în momentul de față speciale pentru secrețiile nazale. Și atunci nu-i văd utilitatea nebulizatorului foarte mult. Într-adevăr, sunt anumite mămici care îl preferă în locul acestor spălături cu soluție salină. În ceea ce privește aerosolii cu dexametazonă, există un trecut, adică tot ce înseamnă medicație cortizonică inhalatorie este relativ nou introdusă în schema de tratament a astmului, pentru că de fapt vorbim de cortizon inhalator la pacienții asmatici sau care au o hiperreactivitate bronșică. Și atunci, înainte, când nu existau aceste preparate special făcute, concepute pentru a fi cu administrare bronșică, se folosea dexametazona în inhalatori. Deci dexametazona folosită în aerosol are un istoric totuși de undeva vine. Ideea este că în momentul de față avem alte molecule mult mai eficiente la nivelul arborelui traheobronșic decât dexametazona și de asemenea care au un profil de siguranță mult mai bun decât dexametazona, pentru că în momentul în care administrăm dexametazonă în aerosol, absorbția ei la nivel sistemic, deci ea trece în sângele copilului, de exemplu, undeva la 30% din doza pe care o administrăm, care dacă e să calculăm dintr-o fiolă de 8 mg de dexametazonă, iese destul de mult. Și putem să avem o inhibiție a axului corticosuprarenalian și diverse reacții adverse pe termen îndelungat, deci nu neapărat în acut atunci, pentru că în acut, într-adevăr, îi face bine, dar la fel de bine îi face și dacă îi dăm dexametazonă pe roz. Deci nu ar Adică trebui să folosim dexametazona în nebulizator. nu trebuie dexametazona, dacă ne uităm în prospectul produsului, este făcut pentru administrare intramusculară sau intravenoasă, nu scrie nicăieri că poate fi administrat și în aerosol.